Salutare și bine te-am găsit la review-ul cu ceasul care arată premium, rezistă ca un tank și sub apă vorbește cu sonar, exact ca un submarin. Da, chiar așa. Nu știu dacă ați auzit, dar acest nou ceas de la Huawei, numit Watch Ultimate 2, vorbește sub apă fix cam așa. Fii atent. Nu știu cine a cerut funcția asta, dar de acum ai un ceas care ciripește. Bine, asta este o funcție de comunicare prin sonar pe care o folosește acest ceas împreună cu alte ceasuri tot de la Huawei. Ce au încercat ei să facă este să introducă un killer feature. Practic, asta e o șmecherie pe care o fac companiile ca să te aducă în ecosistemul lor. Nu știu dacă o să le iasă, dar ce mă interesează pe mine este, în primul rând, cum arată. Că dacă vorbim despre ceasuri, pentru foarte mulți important e să arate premium. Iar acest ceas chiar arată premium și chiar rezistă ca un tank, că l-au testat cu tot felul de chestii. Și da, sub apă, încă o dată, vorbește cu acel sonar. Sunt o grămadă de oameni care au început să testeze chestia aia. Eu nu sunt diver, dar pot să testez asta la suprafață. Și apropo cu Watch Ultimate 1, cu care o să-l și comparăm astăzi, am simulat un dive într-o cameră hiperbarică și am o filmare cu chestia asta de la Sense4Fit Summit recent. Așadar, în momentul ăsta avem 50 de minute la două atmosfere, adică o atmosferă relativă 10 metri. Deci suntem în momentul ăsta ca și cum ar fi sub apă? La 10 metri sub apă, da, exact. Simt în urechi deja. Da, începem să urcăm cum ar veni. Dacă vorbim de apă, începem să urcăm la suprafață. Ceasul meu crede că fac diving în momentul ăsta. Da, așa e. Uite cum arată că urcăm, vezi? A pornit automat diving-ul pe ceasul ăsta și mi se pare foarte tare experiența. Foarte, foarte tare. În review-ul de astăzi însă, nu o să fac un review obișnuit, o să vă dau câteva impresii după o perioadă de utilizare. Pentru că acest Huawei Watch Ultimate 2 este deja la mine de mai mult de 2 săptămâni după momentul lansării. Așadar, care e planul astăzi? Îți zic pe scurt ce face, pentru cine e și mai ales dacă merită. Așadar, hai să vedem ce știe în apă, apoi pe munte, eventual la golf, și înapoi la birou cu o tură pe la sală, pe la Florin Cușbă, care a fost alături de mine tester de anduranță, să zicem așa, pentru o perioadă măcar de o săptămână cu acest ceas. Am zis că în primul rând mă interesează aspectul, pentru că pe cei mai mulți dintre cei care cumpără astfel de ceasuri îi interesează și cum arată când vor da foarte mulți bani pentru un smartwatch. Așadar, să vorbim despre design și materiale. Pentru că strategia cu acest ceas la Huawei a fost să meargă pe un lux gândit mai pentru stres, pentru abuz, pentru condiții extreme. Și să-l dau un pic deoparte, spre exemplu, față de generația anterioară, ca să vedeți cam cum a fost construit. Ei spun așa că la carcasă au apelat la metal lichid amorf pe bază de zirconiu. Practic au făcut un fel de aliaj care acum este extrem, extrem de dur. Ei zic că se comportă chiar mai bine decât alte materiale compozite sau titan. Pe bezel și pe spate avem ceramică nanocristalină, adică chestia asta de aici și chestia asta de pe spate. Iar spatele mi aduce aminte destul de tare de culoarea și textura lui Huawei P40 Pro ceramic. Vai, ce frumos era telefonul ăla! Hai să mă întorc și la partea de ecran, ca să ne intereseze cel mai mult. Ecranul este acoperit cu sticle de safir și are o diagonală de 1,5 inch în diagonală, iar tehnologia de ecran este LTPO 2.0, adică este cea mai avansată tehnologie de ecran în momentul disponibilă pe piață, extrem de luminos, îl poți vedea fără probleme chiar și în lumină orbitoare, sare de 3000 de niți. Raportul ecran-corp însă față de generația anterioară, ei spun că a fost îmbunătățită și e mai mare acum cu 4% față de generația anterioară. Cred că de asta, la prima vedere, poate părea mai mare. Nu doar pare. Mie mi se pare că este sensibil, un picuț mai mare. Deja Ultimate nu este pentru o mână mică, cel puțin asta este părerea mea și a fetelor pe care le-am mai întrebat. Aici mai avem însă o provocare. E vorba și de stil. Dacă îți place chestia asta, și mie îmi place, înseamnă că o să mergi pe acest Blue Ocean. Dar mai există și un Black Mountain. Adică ăla Black este mult mai discret. Sunt niște imagini pe net cu el, este mult mai discret, este mult mai asemănător, să zicem, cu un Garmin.
Ca design, ce vedem noi aici este un octogonal hollow out și este gândit practic cu toate tăieturile astea de pe margine și cu ecranul acesta circular să iasă în evidență. Asta nu se va vedea. Mi-e place inclusiv partea de pe spate, care încă o dată este de ceramică, dar chiar și asta este elegantă și frumos lucrată. Însă, ce vedem aici, avem un ceas frumos, elegant, dar imposibil de ignorat la mână. Pe scurt, ce vedem aici este un ceas premium la exterior, dar gândit pentru teren, pentru off-road dacă e. Nu e pentru încheieturi mici, e masiv, dar e intenționat. E mare și pentru că trebuie să ajungă sub apă, iar sub apă vine piesa de rezistență de care vă spuneam. Și hai să intrăm un pic în detalii. Ceasul ăsta rezistă la scufundări până la 150 de metri. Nu cunosc pe nimeni care să se scufunde atât de tare. Dar, conform Huawei, ăsta este singurul wearable cu comunicare subacvatică pe sonar, independentă și fără accesorii, fără telefon, că telefonul tău nu va avea acoperire sub apă. Hai să vă explic un pic de context. Care e faza cu chestia asta? Undele radio mor în apă. Adică, odată ce încerci să emiți un semnal radio către apă, datorită structurii apei, datorită valurilor, datorită rezistenței electromagnetice a apei, undele acelea nu se pot propaga. E un motiv pentru care submarinele sunt aproape imposibil de detectat dacă nu creează sunete. Ok, o să zici, dacă nu pot cu unde radio, atunci poate cu lumină. Păi până și lumina are limitări. Cu cât te duci mai adânc, cu atât e mai întuneric. Dacă te duci suficient de adânc, este întuneric beznă. Așadar, sub apă, sunetul rămâne rege. Că de-aia vorbesc și balenele și delfinii între ei prin sunete. Și ceasul practic trimite și primește mesaje presetate între scafandri pentru că emite aceste sunete pe frecvențe destul de înalte care se propagă bine prin apă, iar celălalt ceas le poate auzi. Ok, pe ce distanță se întâmplă chestia asta? Distanța este undeva la vreo 30 de metri între două ceasuri cu aceeași tehnologie. Așadar, dacă vrei să testezi asta cu prietenii tăi, o să ai nevoie de cel puțin încă unul sau poate chiar încă două pentru SOS. Cum faci asta? Păi, înainte de fiecare dive, trebuie să-ți adaugi niște buddies pe telefon, că nu vrei să audă toată lumea mesajele tale. Poți să auzi pe uscat mesajele, să audă acel chirp, adică acel ciripit pe care l-ai auzit puțin mai devreme, iar atunci când intri în apă, în timpul antrenamentului trebuie să intri pe modul de comunicare. Alegi mesajul și îl trimiți. Partea de SOS mi se pare tare. Dacă vrei să vezi cum funcționează, trebuie să ții apăsat 3 secunde butonul și în momentul acesta ești întrebat dacă chiar vrei să trimiți un SOS. Sunetul este foarte puternic și este trimis non-stop până când o să-l oprești tu. Ca să-l oprești trebuie să apăs și să țin de același buton. Și acum se trimite mesajul I'm okay now. Apropo, în timpul dive-ului nu poți să folosești partea de touch din motive evidente. Va trebui să folosești doar butoanele, dar mi se pare destul de intuitiv și după aceea revii la modul de utilizare normală. Chestia asta pe un ceas care are și conectivitate și are o grămadă de alte funcții de sport este într-adevăr unică. Da? Așa ceva încă nu am văzut pe un smartwatch modern și măcar pentru chestia asta pot să spui că este un ultimate. Hai să vedem și câteva date tehnice pe scurt pentru cei care chiar fac diving. Ai moduri recreational, ai free diving și ai technical, pentru că e gândită și pentru cei mai avansați. Poți să vezi adâncimea în timpul antrenamentului sau scufundării, poți să vezi durata, poți să vezi viteza și ai tot felul de date de genul NDL, PPO2, CNS, TTS, MOD. Voi știți ce înseamnă toate acronimele astea, mai ales diverii. Faza care este că poți să setezi inclusiv alerte de safety stop și de hover. Huawei mai menționează și că are suport unic pentru OT+3 și OD+5 la scufundări tehnice. Am adăugat informațiile astea aici pentru cei mai tehnici încă o dată care fac diving, deși știu că aveți ceasuri preferate, aș vrea să văd de la un diver profesionist și o să linkuiesc mai jos în descriere un astfel de review, pentru că încă o dată eu nu sunt unul. Dar dacă tu ești diver,
Asta mi se pare mie un killer feature. Comunicarea asta sub apă, fără echipamente extra, este unică. E ușor de înțeles pentru oricare dintre noi și este greu de egalat. Eu încă nu am văzut o alternativă pe încheietură de genul ăsta. Ok, hai să vedem acum la ce este bun pe munte, acolo unde mă simt eu mai aproape de elementul meu, pentru că pe Ultimate 2 avem acum GPS mai precis, același mod de expediții pe care l-am văzut și pe primul Ultimate, un pic îmbunătățit, partea de SOS și apeluri. Despre apeluri vorbim un pic mai încolo. La partea de GPS, conectivitatea este acum cu o antenă Sunflower îmbunătățită. Ce promite asta? Trasee mai curate și poziționare mai îmbunătățită. Mă refer la creste, mă refer la canioane urbane. Ai dual band și suport pentru multi-GLONASS, GPS, Beidou, toate standardele astea de localizare care vor lucra împreună ca să nu te rătăcești în locuri în care semnalul de la satelit nu vine perpendicular, nu vine în cel mai bun mod. În canioanele urbane, vă spuneam, și pe munte este critică chestia asta. Au îmbunătățit partea de import rute, funcționează și cu comut, au hărți full color acum și offline. Asta era o chestie care trebuia bătută de pe la competiție. Poți să spui și marcăre manuale și ai și acel backtrack la final, adică te poți întoarce pe unde te-ai dus, chiar dacă n-ai terminat traseul. O altă funcție importantă este acel fall detection. Tot mai mulți producători adaugă fall detection plus SOS și e o funcție de care nu crezi că trebuie până îți trebuie. Dacă detectează o căzătură și nu răspunzi, în 14 secunde apare un pop-up pe ecran. Dacă nu confirmi, adică dacă nu anulezi, în alte 60 de secunde o să dea un apel prin SOS. Cum se întâmplă asta? Cu eSIM pe ceas o să sune direct de pe ceas. Dacă telefonul tău este legat prin Bluetooth la ceas, va folosi telefonul pentru a trimite acest apel de urgență. Din nou, nu-ți doresc să folosești chestia asta, dar cu siguranță o să ajungi în situația ca mine, că vei primi destul de multe apeluri, mai ales de pe la curier sau tot felul de oameni și o să vrei să răspunzi de pe încheietură, mai ales dacă faci altceva. Și de-aia mă interesează aceste apeluri în vânt și în condiții de zgomot. Adică ai AI Noise Cancellation pe un ceas. Huawei spune așa că este de 2 ori mai bun ca la prima generație și pot să confirm. Toate apelurile pe care le-am avut, nimeni nu mi-a spus că ar fi perceput o diferență între o discuție telefonică și o discuție de pe ceas. Rezistă la vânt de peste 7 metri pe secundă și zic chiar că este mai bun decât Watch Series 10 de la Apple. Nu pot să confirm chestia asta, nu sunt utilizator de Apple Watch, nu am testat. Dar hai să vorbim despre golf, o altă chestie la care nu mă pricep și care nu mă pasionează foarte tare și nici nu o recomand prea mult. Unul din motivele pentru care Huawei a introdus acest Ultimate este și partea de golf. De-aia l-au făcut și mai verde ca să fie atrăgătoare pentru zona aia. Însă, toate funcțiile de golf au fost aduse și îmbunătățite pe noul Ultimate 2 și au adus așa: Vector 3D Maps și zoom fără distorsiuni pe încheietură. Și acum, vestea bună pentru cei care au timp și bani, peste 16.000 de terenuri de golf la nivel global sunt disponibile, peste 1.000 în cele 19 țări listate. Practic, poți să măsori din orice punct în orice punct, primești place like distance ajustat pentru pantă, poți să ții un score digital pe un scorecard, apoi poți să faci chiar replay al loviturilor în aplicația Huawei Health. Eu cred că cineva la Huawei a devenit foarte pasionat de golf. E același motiv pentru care am avut, spre exemplu, la un moment dat un telefon cu pen. Fondatorul acelei companii își dorea foarte mult un telefon cu pen ca să-și ia notițe. Nu cred că e nimic greșit aici. Și totuși, hai să vorbim de chestia care mă interesează pe mine cel mai tare. Funcțiile de sănătate. Acest Watch Ultimate 2 mi se pare una dintre cele mai tari chestii făcute pentru sănătate până acum de Huawei, după Watch de 2. Deși are mult mai multe chestii decât Watch de 2. Trebuie să vorbim despre X-Tap și despre TrueSense. Dar ca să vorbim mai multe despre X-Tap și TrueSense, hai să dăm o fugă până la Florin Cușbă.
Cel mai bun expert în longevitate și febră musculară pe care îl cunosc. Și așa cum facem de fiecare dată, mai nou când testăm un ceas, trecem și pe la Florin, pe la OBC, adică la Optimize Body Center. Se știe, face un pic de promo pentru un om care merită, pentru că el aici ia sportul în serios și nu orice fel de sport. Sportul ăla cu oameni care vin așa, se uită Florin prin tine așa cu raze X și zice Ok, așa vrem. cam aici așa six-pack, aici bice. Da, e bine că vin. Asta e cea mai mare bucurie a mea, că vin și că aici găsesc un mediu unde pot să-și măsoare concret rezultatele. Nu așa dăm la perete și mai vedem ce se întâmplă. Și de-aia am și ceasul. De fiecare dată când apare un ceas nou, inclusiv de la cei de la Huawei, trecem pe aici și o perioadă de probă a avut cu ceasul acesta pe care vedeți aici și Florin. Și acum sunt tare curios de impresiile lui absolut nefiltrate, pentru că m-a întrebat înainte de registrarea asta, ok, ce vrei să spun? Și am spus, ce vrei tu? Da. Așa că spune-mi exact cum ai perceput tu zilele de test cu Huawei Watch Ultimate 2. Hai să o iau simplu. În primul rând, mi se pare mult mai bărbătesc. Nu știu de ce, așa am avut eu un feeling. Mult mai, ecranul mai mare. Mi s-a părut că mi se potrivește mai mult prin comparație cu celălalt. Are și o senzație așa de luxury. Eu când vorbesc despre sănătatea omului, vorbim și despre cum te simți la interior. Și orice mic lucru care poate să crească puțin gradul de stare de bine, pentru mine contează ca și factor. Și atunci mie îmi dă o stare de bine. Asta este primul punct. Al doilea, întreabă lumea ce ceas e ăla? mai ales la emisiune. Mamă, la emisiune a fost așa un impact. Mamă, dar ce ceas mișto, ce este? Ideea este în felul următor. Ca și un mare plus pentru mine, mult mai ușor pot să navighez pe el. Am varianta asta în care le văd pe toate și îmi place mai mult decât varianta cealaltă listă. Mă deranja mai mult zona asta de listă și merg mult mai bine pe zona aceasta. După care timerul, cel mai important pentru mine în antrenament. Faptul că, apropo, asta e una dintre cerințele tale de la testele anterioare. De la testele anterioare, de la ceasul anterior, nu puteam să-mi predefinesc timpul. Aveam 1-3 și alte măsuri foarte fixe, nu existau jumătăți. Acum pot să mi-l customizez în funcție de ce variantă vreau eu, minute, secunde, ore, excelent. Pentru mine asta a fost probabil cel mai disconfort lucru pe care l-am avut în gadgetul anterior. Da, a fost foarte neplăcut să văd că... Nu testare de puls, de altitudine, nu. Asta a fost cel mai neplăcut pentru că în fitness timpul de pauză înseamnă a manipula răspunsul sistemului nervos central. Un mesaj foarte clar. Dacă modific cu 5 secunde 10, s-a bulversat acel mesaj. Iar pentru mine timerul era, cred că, cel mai important lucru. Deci pare banal pentru noi, dar pentru tine e critic. Pentru mine era critic în antrenament. Și mai aveai o chestie, că faptul că partea de timere, totuși nu poți să o activezi în timpul antrenamentului. Da, al doilea aspect care și nici la asta încă nu s-a întâmplat să se îmbunătățească. Dăm drumul la un program de antrenament și dacă vreau să ies, să mă duc la zona de timer, trebuie să opresc antrenamentul de tot. Deci eu va trebui să-mi urmăresc aici timpul de pauză, eu fiind obișnuit ca mesajul... Dar poți să dai intervale, tu acum ți-ai dat un interval aici. Adică în momentul în care ai dat, uite, în timpul antrenamentelor, dacă dai la strength, poți să dai exerciții. Așa. Păi poți să dai intervale, dar eu vreau timerul, să-mi pun eu pauza, că o pauză poate fi de 1 minut jumătate, una de 75 de secunde, una de 70. Pentru mine este un mare disconfort să-mi opresc antrenamentul. În continuare, partea asta eu o consider de îmbunătățit. Da. Bun, am un lucru aici foarte interesant. Te distrai cu X-Tab. Da. Cum îți place? Foarte mult, că este în 3 nivele de măsurare. Ai odată cele 30 de secunde, pasul 2 și pasul 3 avem, unde trebuie să tușim timp de 15 secunde. Inspir. Ai mai tușit până acum într-un ceas? Nu. Tot în asta, dar nu mi-a convenit. Hai să vedem. No abnormalities. Ce avem aici?
Heart rate 86, că mă agit, îmi dai emoții când încep să filmez. Clasic. Dar în mod normal am undeva la 70. HRV-ul 48 este un HRV, cu cât este mai sus, cu atât mai bine. Dar pentru vârsta mea, între 45 și 55 este normal. Adică sunt în parametri normal. Un aspect foarte important. Nivelul de oxigen, nu știu de ce. Nu ți l-a luat? E de pe el. Nu cred că l-a luat pe ăsta. Ok. Hai că vedem. Temperatura 30,9, stresul intermediar, normal. Și partea de emoții, asta mi se pare tare. Neutră. Sunt ok. Păi parcă te-am stresat. Ce mai avem aici? EKG-ul, cum se spune, sunt în shows no significant signs of arterial fibrillation, sau cum îi zice. Ce mai avem aici? Tensiune arterială normală. Asta cu plămânii. Da, respiratorii check. Good. Good. Foarte good. Ești good, nu fumezi. Nu, niciodată. Deci mie mi se pare foarte, foarte complex. Este foarte complex, mai complex decât cel anterior. Ce mai pot să adaug la cel anterior, care îmi lua și tensiunea cu un fel de garou, cum avea ceasul respectiv? OH de 2. Așadar, pentru sănătate ai nevoie de mai mult decât sport. Ai nevoie și de odihnă și o pauză scurtă pentru ceva care îmi place când am zile lungi. Suplimente. Iar aici vorbim despre GN1 de la Genius Nutrition. E foarte mișto. Ce au reușit oamenii ăștia să facă, să pună într-un singur produs toate lucrurile astea, este spectaculos. Practic vorbim despre un produs premium creat pentru a oferi un aport complet de nutrienți esențiali, vitamine, minerale, adaptogeni, enzime digestive, probiotice și superalimente. Spre deosebire de alte suplimente, GN1 vine sub formă de pudră din asta, ceea ce asigură o absorție optimă și eliminarea necesității de a lua mai multe capsule zilnic. Dacă nu-ți plac pastilele, mai bine iei un shake. Formula asta conține 76 de ingrediente atent selecționate care oferă suport pentru energie, imunitate și performanță generală. Și, important, nu conține lactoză, organisme modificate genetic sau coloranți artificiali. Este îndulcit natural cu stevie. Dacă vrei să vezi lista completă de ingrediente și cum funcționează, ai link în descriere către GN1 de la Genius Nutrition. Am și un disclaimer pentru voi. Niciodată nu luați suplimente de capul vostru. Stați de vorbă cu un specialist sau cu un medic și o să fie bine. Iar apropo, GN1 nu înlocuiește un stil de viață echilibrat. Nu poți să iei doar suplimente dacă nu te preocupi și de odihnă și de sport și de echilibrul ăla emoțional despre care tot vorbim aici. Nu-i laud doar pentru că ne-au sponsorizat, dar chestia asta chiar e bună la gust. Mulțumim însă celor de la Genius Nutrition pentru susținerea clipului. Hai să continuăm. Și dacă tot am insistat pe chestia asta de sănătate cu X-Tap, trebuie să spun că asta este una dintre cele mai tari chestii puse până acum pe un ceas. Tot ce trebuie să faci este, în orice poziție este ceasul, tot ce trebuie să faci este să apropii degetul și în 3 secunde începe măsurătoarea exact cum ai văzut. Practic, așa pornești un health cleanse și așa vei primi 11 indicatori rapizi, exact cum ziceam mai devreme. Ai pulsul mediu, ai HRV-ul, ai SpO2, temperatura cutanată, ai stresul, ECG-ul, statistici legate de aritmie, elasticitate vasculară, non-medical apropo, funcțiile pulmonare, este încă un studiu acolo, partea cu tusea, și important, apnea în somn. Pentru că dacă este în stare să te asculte, o să-și dea seama dacă sfărâitul ăla este mai mult decât un deranj. Unde se mai vede la somn? Văd așa, avem intervale de somn, dar uite, spre exemplu, mă uitam la partea de deep sleep. Deep sleep. Foarte puține. Uite, ora la care te culci, toate chestiile astea. Nu aș vrea să vedem foarte multe date private, dar mă interesează, deci, în primul rând te interesează somnul. Apoi, hai să mai vedem în aplicație ce alte informații mai urmărești. Hai să mergem la partea de emoție. Îți place partea de emoție? Da. Serios? Că e ceva despre mine. Ok. Spre exemplu, tot timpul mi-apare acest neutral. Adică ești în echilibru. Sunt în echilibru și nu mă las afectat de volumul de muncă sau diferitele, să zic așa, situații de peste zi. Asta înseamnă că controlez destul de bine impactul volumului de peste zi de muncă și ajung să pot să controlez cât de cât secrețiile de hormoni responsabili cu stresul și așa mai departe, cortizol,
adrenalină, noradrenalină, fel și fel de hormoni care, să zicem, dezechilibrează pe termen lung organismul. Partea de stres? Partea de stres. Hai să o vedem. Cred că tot aici ai? Uite, stres. Stres. Hai să vedem. 24-60, deci sunt la 35. Asta arată că sunt într-un management bun, sunt în partea inferioară a valorilor. Deci n-am urcat peste 45 să mă apropii de limita superioară a normalului, rămân în zona de jos. Asta vine și cu timpul, nu știu ce să zic. După o vârstă nu te mai enervezi la orice. O cantitate de stres în urmă încât să mă educ și să pot să observ când ceva mi afectează starea de interior sau cel puțin observ mai la început încât să mă calmez. Exerciții de respirație și așa mai departe. Ce vreau să menționez că în toată perioada asta eu nu am avut rutina mea. Adică mersul de dimineață care îmi reglează circadianul, că dacă mă trezesc la 6, cu siguranță la 10 ajung la somn. Când ajung la 10 am 85-90 punctajul. Când ajung la 10 jumate, deja punctajul meu este sub 80, foarte lejer. Deci poate se leagă între ele. Da. Tot non-medical este și chestia aia, funcția de emoțional de care ai văzut la Florin. Faza care este că, deși este non-medical, nu prea greșește. M-am uitat de mai multe ori, în zilele stresante, într-adevăr, chiar eram stresat când ceasul vedea chestia aia și când zicea că sunt neutru sau relaxat, da, exact așa era. Nu știu cum face, știu că măsoară niște mai multe chestii combinate de puls cu SpO2, însă eu încă o dată, ceasurile astea au devenit extrem de avansate și ne înțeleg mult mai bine decât credem. Acum, deși o să pară banal, mie îmi place chestia asta cu măsurarea SpO2-ului la vârful degetului. De ce e important lucrul ăsta când faci testarea asta? Pentru că semnalul este mai stabil. E mai puțin afectat de tatuaje, de păr sau de orice altceva. Și măsurătoarea se poate face în 10 secunde, cu update în fiecare secundă dacă ții degetul aici pe X-Tab. Este primul Ultimate cu SpO2 la deget. I-am mai văzut producători de ceasuri care au încercat să introducă senzori de SpO2 integrați, dar nu am văzut pe nimeni să facă chestia asta la deget și este smart așa, pentru că acolo este cel mai precis, nu neapărat aici. O altă chestie pe care mi-aș fi dorit să o am, spre exemplu, în ianuarie, când am fost la altitudine înaltă, este detectarea riscului de rău de altitudine la peste 4500 de metri. Când o să își dea seama din barometru că ești la altitudine mare, o să-ți coreleze cu SpO2-ul de la deget, pulsul și o să-și dea seama dacă o să-ți vine rău, cum mi-a fost mie. O să sugereze atunci exerciții de respirație. O să respiri forțat de o să te saturi. Tristă amintire, dar plăcută în același timp. Oximoron, dureros de dulce. Hai să vorbim un pic de partea de conectivitate. Avem eSIM acum pe acest Huawei, care împreună cu controlul pe baterie și cu NFC-ul fac câteva chestii noi. Care e faza? Avem eSIM independent și funcționează inclusiv în battery saver, spune cei de la Huawei. Huawei zice că e primul lor ceas care permite apeluri eSIM și în modul de economie. Practic, dacă te duci aici și vrei să te duci în modul de economie a bateriei, battery saver, eSIM-ul nu este oprit. Și apropo, așa poți să te duci la o durată mult mai lungă decât ceea ce promite în momentul ăsta. Dacă vrei să scoți maximum posibil din această baterie, te poți duce la 11 zile în utilizare ușoară cu partea de notificări active. Însă nu vei ține always on display-ul și o să faci niște monitorizări un pic mai limitate. Dacă vrei să folosești aproape toate funcțiile, ai 4 zile și jumătate. Practic de cel puțin 3-4 ori mai mult decât concurenții. În modul Power Saver poți să ajungi la 6 zile dacă ții pornit eSIM-ul activ de pe ceas, care, apropo, se inactivează atunci când te legi prin Bluetooth la un telefon. Hai să ne apropiem de final să tragem câteva concluzii. Hai să vedem părțile bune întâi. Avem materiale super premium. Avem acest zirconiu amorf, avem safir, avem ceramică. Apoi avem scufundări până la 150 de metri și comunicarea cu sonar. În plus, avem SOS prin relay. Practic, din 30 în 30 de metri poți să dai mesaje de SOS prin prietenii tăi, prin buddies. Ceasurile pot vorbi mai multe între ele, să fii salvat dacă ai o problemă. Mi se pare bun avansul și la partea de GPS, unde deja stăteau bine, dar această antenă Sunflower este bună.
Mă bucur că avem hărți offline. Sunt importante, mai ales când ești într-o zonă fără semnal și dacă nu le-ai descărcat înainte. Apoi, avem partea de expediții și mai ales SOS-urile în caz de căzături. Nu-mi doresc să le testez, dar e bine să știu că le am. Cel mai tare mi-a plăcut X-Tap la deget. Acest Health Glance cu ECG, cu SPO2 rapid, este spot on, este excelent și este imbatabil în momentul ăsta din câte am văzut eu în piață. Partea de SIM este utilă, mai ales pentru cei care vor să iasă din casă fără un telefon la ei și mai ales că funcționează inclusiv în battery saver cu apeluri cu noise cancelling. Foarte tare. Hai să vorbim un pic și de părțile mai puțin bune. Păi, ecosistemul de aplicații este un pic mai restrâns decât la magazinele mari. Aici se pune accent foarte mult pe Huawei Health. Aplicația este sofisticată, are foarte multe funcții. Cei mai mulți oameni nu le vor folosi, dar cei care vor aplicații dedicate pentru ceas nu le vor găsi atât de ușor disponibile. Apoi, este un ceas mare. Nu este pentru toată lumea în cazul ăsta. Unele comparații, spre exemplu, între acest ceas și altele care vin direct de la producător, nu mi se pare întotdeauna altceva decât marketing. Pe mine mă interesează până la urmă cum se comportă în viața de zi cu zi. Și cu asta o să ajung la cei pentru care cred eu că merită. Eu cred că dacă faci scufundări recreaționale sau tehnice de nivel mediu, de ce să nu-l încerci? Dacă vrei un ceas la costum, dar și pe faleză, s-ar putea să meargă. Poate ăla negru mai degrabă, mai spre costum, dar ar să fie un costum mai business casual sau casual. Dacă te interesează acest microcheck de sănătate, să ai tot timpul un mic laborator la încheietură, iarăși, merită. Da, în cazul ăsta aș face loc pe listă. Dacă tu trăiești însă într-un ecosistem bogat cu aplicații terțe, trebuie să verifici însă și limitările. Adică dacă vii de pe Apple Watch pe românește, asigură-te că n-ai niște aplicații de care ești acum dependent care să nu meargă aici. Deși Apple Watch-ul nu are atât de multe funcții, are însă acces la aplicațiile altor dezvoltatori. În concluzie, Huawei Watch Ultimate 2 este un ceas care combină luxul cu anduranța și cu sonarul sub apă. Însă e un ceas sau un instrument de expediție. Cu siguranță vrea să fie toate astea la un loc și e greu să faci așa ceva. Dar concluzia mea este că ce au reușit să facă aici este spectaculos. În timp ce alți producători s-au dus către zona de lifestyle, alții către zona de super sport, nu s-a dus nimeni atât de tare pe partea de luxury pe ceasuri smart. Dacă vei căuta cele mai avansate materiale puse pe un smartwatch, nu prea sunt producători care să se apropie. Este enorm de multă metalurgie, ceramică și design, apropo, făcut în Italia, în acest ceas. Nu este ieftin și tocmai de aceea le mulțumesc celor de la Huawei care ne-au dat un cod de reducere pentru voi. Nu este obligatoriu, dar au zis că dacă vreți 500 de lei reducere, puteți folosi codul din descriere pentru o perioadă limitată, pentru că nu este ieftin. Dar hai să vedem care sunt prețurile. Așa, la momentul review-ului meu avem Huawei Watch Ultimate 2 pe varianta neagră la 3999 de lei, iar ăsta este la 4999 de lei. Ăsta are, apropo, și o curea de titan în plus în cutie. Le găsești pe linkul din descriere, apropo, și vin la pachet și cu FreeBuds Pro 4 gratuit. Mie mi se par mai tari căștile decât codul ăla de reducere, dar te poți bucura de amândouă. Așadar, folosește codul acela din descriere pentru o perioadă limitată dacă chiar îți dorești acest ceas cu un pic de reducere. Acesta a fost un deep dive în specificațiile și utilitatea acestui Huawei Watch Ultimate 2. Dar nu sunt eu singurul care l-a testat. Nu m-am dus cu el la golf, nu am de gând să mă scufund prea curând. Mai sunt și alți oameni care testează ceasuri, aceasta este experiența mea. E un ceas frumos, merg notificările, merg apelurile, e bun și la sport, este cel mai frumos ceas smart pe care l-am testat până acum și da, pot să-l recomand pentru asta. Dar pentru alte funcții, decideți voi oricum ce fel de ceas vreți să folosiți, pentru că fiecare dintre noi trebuie să voteze cu buzunarul lui. Spune-mi în comentarii însă ce ai vrea să mai vezi testat la astfel de ceasuri atunci când le aducem aici. Eu sunt George și ne vedem la următorul clip. Numai bine!